bestia asta de strung pe internet. Hai să văd dacă mă descurc să fac 2 prinderi rapide pentru ginți laterale. Și am calculat-o și până la urmă am construit un calibru în 16 mm și o să încerc cu el tot. Cred că e cea mai sigură variantă. Să nu mai scot piesa din strung, să o pun iar. Și acum îi dăm ușor. Mult nu mai este. Dar mai este puțin. Asta e. Perfect. Materialul ăsta va fi prins pe gentuță. Așa că el o să trebuiască să intre aici. Intră fix. Mai ajustăm puțin. Da, și acum vom face lungimea totală a pieselor din față. Două sunt mai scurte, două mai lungi. Să merg. Acum facem o degajare de 2 mm adâncime, diametru de 14 pentru capul șuroului de pe motocicletă. Pauză de prăjitură.
să încerc să construiesc un șablon din carton, după care vom construi bucățile de tablă care vor fi prinse de gentuță. Nu știu cum, cu nituri sau cu șuruburi, dar vom vedea. Ulterior pot folosi și la alte tipuri de gentuță prinderile astea care le fac. Deocamdată am doar astea din textil și am să le folosesc. Îmi place cum dă. Îmi place mai mult decât alea din plastic. Decupaj clasa 1 sau grădiniță. Am să dau bretele jos. Acum va trebui să debitez bucățile astea două de metal. Am să-l tai în jumate, era având 28 la 14. Am în plan să fac ceva de genul. Am pus aici și să coboare în diagonală. Să măsor cu rigla din centru în centru șurubului. Am făcut niște măsurători. Acum să dăm găuri până la 16 cu Parkside. Și aici mă gândesc la un sistem de închidere. Ceva pac, doar pe asta din spate. Că dacă o blochez pe asta din spate, aia din față n-are unde să se ducă.
încerc să le sudez la electrod, dar foarte greu. Între timp piesele au fost la vopsit. Astea sunt, doamnele bobine, le-am montat deja. Și pe partea și cealaltă. Cam așa se prezintă. Am prins cu șurubele de gentuță. Frumos. Aici sistem de închidere cu șurub. Tac. Tac. Și aici